credeam că o să spun asta, dar nisipul de litieră a ajuns în terapie. În terapia logopedică folosesc mereu materiale care stimulează senzorial, dezvoltă motricitatea și mențin interesul copilului. Așa am descoperit ceva super fain. Nisipul de litieră Don Licu Pisicu. L-am folosit într-o activitate de explorare și copilul meu nu s-a mai săturat. M-a încântat pentru că este natural, are o textură plăcută și este perfect pentru joaca senzorială. Și ghici ce? A venit la pachet cu atenția, implicarea și bucuria reală. Uneori, cele mai simple lucruri devin cele mai valoroase. Salvează această idee pentru acasă și vizitează site-ul Don Licu Pisicu.